În intervenția pe care am avut-o, am subliniat, pe de-o parte, reușitele din ultimul timp ale Republicii Moldova pe calea europeană, liberalizarea vizelor, regimul de comerț liber, semnarea acordului de asociere și începerea implementării acordului de asociere și de liber schimb, și, pe de altă parte, responsabilitatea care revine actualului guvern de la Chișinău pentru a continua acest parcurs pozitiv. Așteptările României sunt ca procesul de reforme să continue. De altfel, tot astăzi, după cum cunoașteți, urmează să se desfășoare prima reuniune a Consiliului de Asociere între Uniunea Europeană și Republica Moldova. Aceste mesaje care se referă la așteptarea pe care statele membre ale Uniunii Europene, dar și cetățenii Republicii Moldova le așteaptă din partea noului guvern, sunt mesaje care au fost repetate și de către colegii din celelalte state ale Uniunii Europene care au intervenit. Am fost asigurați de către ministrul German că există angajamentul guvernului de la Chișinău de a continua în direcția reformelor și a consolidării parcursului european. Prin urmare, așteptăm cu interes să vedem mai departe care sunt pașii concreți avuți în vedere de către Chișinău, urmând ca, în funcție de necesități, să acordăm sprijinul necesar. Ceea ce am reținut din prezentarea doamnei German de astăzi dimineața a fost tocmai impactul pozitiv pe care încheierea acordului de liber schimb l-a avut asupra comerțului Republicii Moldova, și cifrele sunt destul de interesante din acest punct de vedere. Deja există modificări în schimburile comerciale, în sensul unei reorientări mult mai pronunțate a comerțului Republicii Moldova spre piața europeană. Există creștere ale exportului în statele Uniunii Europene. Cele mai mari creșteri ale exporturilor sunt în România, conform cifrelor. De altfel, România a devenit primul partener comercial al Republicii Moldova. Și mai mult decât atât, în ceea ce privește Transnistria, spunea doamna German că 30% din exportul transnistrean este în state ale Uniunii Europene, încă 38% sunt exporturi în cealaltă parte a Republicii Moldova. Prin urmare, 68% din exporturile provinciei transnistrene a Republicii Moldova sunt spre vest. Deci, iată, dacă vreți, efecte ale acestor măsuri de apropiere a Republicii Moldova de Uniunea Europeană și, cu siguranță, în momentul în care acordul de liber schimb se va aplica și la Transnistria, pentru că în momentul de față nu este încă în vigoare pentru Transnistria, cu siguranță că în acel moment aceste evoluții se vor accelera și mai mult.